Hei prieteni, bine v-am găsit la un nou episod de gaming. Acum vreau să vă arăt Subway Surf și știu că am mai filmat, dar numai că filmez încă o dată pentru că acum sunt în altă zonă. Sunt în Singapore și este super, adică sunt niște locuri, arată locurile foarte bine. Și vreau să vedeți și voi cum arată. Nu filmez din zi în zi pentru că nu se filmează așa și mai mult îmi pierd timpul. Acum se încarcă și mi-am luat și mai multe personaje care chiar aș vrea să vi le arăt. Acum să trecem la treabă. Reclame. Să dăm volumul mai încet și să vă arăt personajele. Deci, personajele sunt care le-am cumpărat este Dino, Dark, Trixie și Lucky. Haideți să începem să fugim. Stați puțin că sunt la reclame. Uitați cum sunt trenurile în Singapore. Și da, v-am spus că merge mai greu telefonul. Rex. Și tocmai v-am arătat dacă mă vedeți, sunt pe locul 38 Maria aici cu medalie. Da. Să mai jucăm o dată. Și tocmai m-am bușit pentru că îmi merge greu telefonul și nu prea face față la alergători. Aș vrea să vă arăt pe ce top sunteți. Uitați cât scor am. Și aș vrea să văd dacă pot să vă arăt și pe Alina. O știți pe Alina. Uitați-l pe Călin. Joacă. Uitați-l pe Călin joacă. Gabriel aici. Pe locul 45. Și să vedem dacă e și Alina pe aici. O știți și pe Alina Gaming. Să vedem. Nu este, așa că înseamnă că nu are jocul sau nu are un punctaj încât să intre pe panoul de punctaj. Top run, ia să vedem. Poate e pe aici. Nu e. Ia să vedem dacă putem să colectăm ceva. Mai colectez niște bani. 288 de bani. Ăsta este noul, cum să spun,
din Singapore special. A fost un cadou și este o fată care se costumează ca un băiat. O cheamă Jia. Și este un cadou din Singapore, dar costă o grămadă de bani, vedeți? Și nu pot să-l cumpăr. Cam atât a fost cu acest episod și înainte să-l termin, aș vrea să vă spun că noi, eu și cu prietenii mei, avem canal de gaming și pe acest canal de gaming voi face și vlog, dar numai că și vreau să vă arăt și acest să vă arăt și a lui Călin, canalul lui Călin de gaming. Călin joacă, uitați, vedeți aici în față cu capra asta sau ce are el, și are 6 abonați și 3 videoclipuri. Uitați. Stai să se încarce. Și chiar acum o să vedem. Călin joacă. Îl cheamă și Gabriel. Uitați. Ce a vorbit el aici, nu știu. Ia să vedem. Salut lume, eu sunt Călin Joacă, vreau să vă abonați la canalul meu, să-mi dați un like, o să poste serii de Minecraft, My Talking, Zombie Tsunami, vloguri și alte jocuri. Noi ne revedem în următorul episod. Ne revedem! Să vă abonați la el, dați un like și are doar 4 abonați. Asta e soarta. Și acum o să vi-l arăt și pe a lui. Și ea e cam jos, ca să zic așa. Să vedem cum o cheamă. Alina. Alina Gaming. Alina Gaming. Să vedem. Asta este Alina cu 3 abonați și 2 videoclipuri. Asta ultima de jos de aici, cu o poză de la FNAF. Haideți să intrăm pe ea. Uitați. Ea este. Și primul episod a fost cu... Salutare, sunt Alina, bine m-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Vreau să vă spun că o să mă apuc de gaming și aș dori să-mi dați un like, să vă abonați la mine, că mă ajută foarte mult. Iar acum o să vă spun ce tipuri de jocuri o să fac. Voi face jocuri horror. Ne revedem în următorul meu episod. Pa! Dacă vedeți, în poza ei sunt eu. Și după aia este și ea, ca să știți. Da. Și să vă arăt și canalul meu, dacă tot am uitat. Pe mine mă cheamă Maria The Play. Maria The Play. Să vedem, dar nu cred că mă găsește, pentru că nu am foarte multe videoclipuri. Stai puțin, stai să facem aici ceva, ca să putem să intrăm la mine.
Să intrăm pe prima pagină. Asta să vedem. Să intrăm pe prima pagină și să dăm la și să vedem. Uitați, acesta e și am doar 2 videoclipuri. Da, astea sunt cu muzică. Și intrăm la istoric să vedem. Că am postat eu un videoclip. Cred că o să-l vedeți, nu știu. Nu este asta. Nu. Ce-am făcut? Uitați la videoclipurile mele. Și dacă vedeți, am postat aici sub iSurf. Căutați-mă bine și uitați-vă și dacă vă place, dați-mi un like sau abonați-vă sau puteți să le faceți pe amândouă, nu știu, dar căutați-mă bine și încercați să mă găsiți pentru că o să mai pun mai multe videouri ca să puteți să mă găsiți din prima. Eu am fost Maria și ăsta a fost videoclipul meu. Pa!